Dacii, strămoșii noștri, arătau cu totul diferit față de cum arată românii în prezent. Semănau mai mult cu vikingii decât cu latinii, iar majoritatea aveau un look impozant, cel puțin asta susțin cercetătorii. Experții spun că imaginile de pe columna lui Traian sau de pe monumentul de la Adam Clising nu prezintă neapărat fizionomia dacilor. Sculpturile cu iz de propagandă ale romanilor îi prezentau pe daci ca pe niște barbari destul de mici de înălțime, prost îmbrăcați și neîngrijiți. Realitatea pare să fi fost cu totul alta. Cercetătorul Adrian Daikoviciu afirmă în volumul Daci apărut pentru prima dată în 1965 că bărbații daci erau înalți și robuști, aveau în general pielea de culoare deschisă, ochii albaștri și părul blond roșcat. Oamenii de rând purteau părul retezat pe frunte și lăsat în plete destul de lungi pe umeri, ceea ce le-a și atras numele de comati, adică pletoșii. La dacii nobili, taraboste sau pileatii e mai greu de stabilit portul părului din pricina căciuliței din lână pe care o purtau ca semn distinctiv al rangului lor. În orice caz, și unii și alții purtau mustăți și barbă bocată, potrivită cu foarfecele. Cercetătorul își bazează estimările pe resturile umane găsite în zona munților Orăștie și pe celelalte vestigii găsite în siturile arheologice. O descriere literară a dacilor, în mijlocul cărora 30 de ani, a fost făcută de poetul latin Publius Ovidius Naso, exilat în Tomis în anul 8 după Hristos, la porunca împăratului roman Augustus. Descrierea apare în volumele poetice Tristia. Ei se apără împotriva frigului grăpraznic cu piei de animale și cu pantaloni largi, iar fețele lor aspre sunt acoperite cu păr lung, au glas aspru, chip sălbatic și sunt cea mai adevărată întruchipare a lui Marte. Părul și barba lor n-au fost unse niciodată. Oamenii se feresc de gerurile grele îmbrăcând piei de animale și pantaloni cusuți. Numai fața li se vede din tot trupul. Deseori auzi sunând firele de păr când sunt mișcate din pricina gheții ce atârnă de ele și barba cea albă le strălucește din pricina gerului care a pătruns-o, afirma Ovidius. Academicianul Vasile Pârvan afirma în lucrarea sa Getica, o protoistorie a Daciei, că getodacii erau foarte bine îngrijiți. Atât părul cât și barba erau bogate, dar erau potrivite cu foarfecele. Părul era tăiat pe frunte și pe tâmple, iar la spate era potrivit în coamă, așa încât am putea asemăna portul lor cu cel al țăranilor noștri de la munte, care își retează la fel părul lăsând să se le cadă pe umeri plete destul de lungi. În ceea ce privește barba, ea era ținută de asemenea relativ scurtă. Baladacii nobili de pe monumentul de la Adam Clising am putea chiar afirma că e nu numai tăiată în formă, dar și bine îngrijită, scria Vasile Pârvan. Potrivit unor autori antici, getodacii s-ar fi tatuat. Alții susțineau că tatuajele erau specific doar sclavilor lor, însă informațiile în această privință nu sunt suficient de precise pentru a putea genera o concluzie. Femeile dace par să fi fost de o frumusețe severă, aspră chiar, dar expresivă. Columna lui Traian le înfățișează, idealizându-le într-o anumită măsură, zvelte, înalte, aparent puternice, purtând părul pieptănat pe tâmple cu cărare la mijloc și strâns la spate într-un coc. Femeile dace ar fi fost frumoase, harnice, dar aprice și capabile să poarte un război alături de bărbați. Femeile erau vrednice tovarășe nu numai acasă în delernicile lor de toate zilele, ci și în deprinderile îngrozitoare ale războiului. Nici inima lor nu era mai puțin întărită și împietrită în fața primejdilor de tot felul, nici chiar mai mult cuprinsă de milă față de dușmanul ajuns în nenorocire. De asemenea, femeile dacilor sunt lăudate pentru frumusețe și hărnicie, cum și pentru alipirea cu care țineau la bărbații lor. Potrivit lucrării Românii și dacii, luptele lor și obârșia neamului românesc. Nostradamus, Baba Vanga și alți vizionari care au încercat să prezinte viitorul au stârnit valuri de controverse pe internet. Unele viziuni s-au îndeplinit, altele nu. Printre cei mai controversați vizionari se numără Paul Amadeus Dienach, un profesor elvețian-austriac care afirmă că a trăit în anul 3906. După ce s-a trezit dintr-o comă adâncă, el a lansat o serie de previziuni incredibile privind viitorul omenirii. În 1921, Paul Amadeus Dienach a intrat într-o stare de comă care a durat un an. Atunci când s-a trezit în 1922, a uimit o lume întreagă cu previziunile sale scrise cuvânt cu cuvânt într-un jurnal tulburător. În esență, acesta a scris că pe perioada în care corpul său s-a aflat în comă, spiritul său s-a mutat în corpul unui om care trăiește în 3906.
Într-un volum dedicat viziunilor, devenit bestseller la nivel mondial, cercetătorii au explicat situația medicală particulară a lui Dienach, pe care au numit-o alunecare conștientă. Cum de a ajuns să aibă aceste viziuni a fost imposibil de demonstrat științific. Din predicțiile lui Dienach, multe dintre ele s-au adeverit. Spre exemplu, acesta a scris în jurnalul său că în perioada 2000-2300 omenirea se va lupta cu problema suprapopulării, cu distrugerea mediului, cu inegalități economice. Profesorul scrie că această perioadă va fi caracterizată de supraviețuirea financiară, de o serie de războaie locale minore. Oamenii vor căuta foarte mult să-și asigure securitatea economică, iar vestea bună e că majoritatea bolilor vor fi eradicate. Dincolo de aceste predicții, sunt interesante predicțiile acestuia privind următoarea 100 de ani. Dienach afirmă că prin 2204 se va finaliza colonizarea planetei Marte cu 20 de milioane de oameni. De unde știa profesorul despre planurile din prezent privind planeta roșie reprezintă un punct tulburător. În 1922 nu se știa mai nimic despre planeta Marte. Interesant este și faptul că acesta afirmă că această colonizare se va sfârși tragic. În 2265, un eveniment apocaliptic va duce la dispoziția tuturor coloniștilor, iar oamenii de atunci încolo nu vor mai încerca să colonizeze Marte. Potrivit lui Paul Amadeus Dienach, 100 de ani mai târziu, adică în 2309, un dezastru de aceleași proporții va lovi și Pământul. 10 de milioane de oameni vor muri, majoritatea din rasele galbenă și neagră. Lumea va supraviețui însă acestui cataclism și în 2396 va urma o schimbare fundamentală la nivel mondial. Va fi înființat un parlament global pe Pământ care va guverna planeta. Banii vor dispărea, iar resursele vor fi disponibile oricui. Nu vom mai avea nevoie de proprietăți, iar alte probleme precum suprapopularea, clima, alimentația și problemele ecologice vor fi deja rezolvate. Interesant este și faptul că, dincolo de bunăstare, de faptul că nu vor mai trebui să muncească atât de mult, oamenii vor începe treptat să dezvolte conștiința planetară. Interesant este că această epocă, ce va dura aproape 400 de ani, va fi urmată de o eră particulară a epocii întunecate, care va dura până în 3400, când această democrație va genera și probleme sociale, dorința unora de a ieși în evidență, urmând să genereze probleme sociale grave. Abia în 3382 oamenii vor trăi în comuniune, dezvoltând o nouă abilitate spirituală care ar putea fi numită hiperviziune sau hiperintuiție. Creierul uman va suferi o mutație care îi va permite să dezvolte puteri creative extrem de puternice și o claritate uluitoare. Această mutație va duce la o nouă epocă de aur care va dăinui până în 4000. Lumea va fi condusă de creatorii universali, personalități care îmbină simultan calitățile și abilitățile de filozof, artist, om de știință, adept sau mistic. Mâncarea, transportul, hainele, toate vor fi gratuite, iar ideea de proprietate privată va fi doar o amintire. Dezvoltarea emoțională, mentală și spirituală, auto-îmbunătățirea vor fi coordonatele unei societăți în care, de exemplu, oamenii muncesc doar 2 ani în toată viața, între echivalentul la 17 și 19 ani. Pe Pământ vor trăi mai puțin de 1 miliard de oameni, iar infracționalitatea va fi de mult depășită. În noua epocă de aur vor exista doar 3 tipuri de legi: cele care se referă la termenul de muncă de 2 ani, cele care se referă la modul în care se realizează călătoriile și distribuția mărfurilor și cele care se referă la demografie, adică controlul nașterilor.